Da! Făceam poze. Te-ai pus? Păi da tot până acolo, că mai mult nu pot. Stai în turba asta și filmezi. Și mie ce mi-este? Să nu faci. Filmezi acum? Da. Vezi că ai făcut poze în timp ce filmezi? Da? Uite cum am băgat-o. Nu mai pot să o scol acolo. S-a supărat Dragoș, nu să filmezi. E același filmez de jos? Da. Dai până aici. Dai până sus dacă îi dai. Băi, și acolo ce mai? Nu știu. O depanăm? Da. O depanăm noi cumva? De-abia poți să urci pe jos aici. Hai să mă ajut să scot? Zici că stă pe crică. Ce bine stai și în groapă. Tănuță. Unde te duci? După urs. Vino și filmează-ne că trebuie să o scoatem de aici. Hai, după ce terminăm te duci acolo în curvă, da?